Cât de bine mă simt cu aleșii Domnului. E o cântare care sunt sigur că o știți. Haideți să o zicem cu toți împreună. Cât de bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. Strălucesc fețele când adunarea, cerul stă și ascultă cântarea. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului. Ce popor minunat, ce plăcut și ce frumos e pe calea lui Hristos. Când pe Domnul ei îl laudă voios, nu e loc mai fericit ca acel unde ai găsit pe toți sfinții ce împreună s-au unit. Cât de bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. Strălucesc fețele când adunarea, cerul stă și ascultă cântarea. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului. O, ce popor minunat. O, ce bine atunci va fi când pe noi El va veni și în slava Lui pe veci ne va primi. Lângă El vom aduna, bucuroși îi vom cânta, împreună fericiți cu El vom sta. Cât de bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. Strălucesc fețele când adunarea, cerul stă și ascultă cântarea. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului. O, ce popor minunat. Cât de bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului, poporul minunat. Strălucesc fețele când adunarea, cerul stă și ascultă cântarea. O, ce bine mă simt cu aleșii Domnului. O, ce popor minunat.
feel Holy Spirit wanted me to dive into His Word to find more about the Lord's heart. And I think this time period that we're in, He wants us to draw near and to say, Lord, show us your heart. Show us who you are. His Word says, remember the former things of old, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me, says the Lord, declaring the end from the beginning, and from ancient times things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Calling a bird of prey from the east, the man who executes my counsel from a far country. The Lord says, indeed, I have spoken it. I will also bring it to pass. I have purposed it. I will also do it. I bring my righteousness near. It shall not be far off. My salvation shall not linger. And I will place salvation in Zion, for Israel, my glory. We know that He is our deliverer. He is El Elyon, the Lord Most High. He is the one that's higher than any other. When He looks up, there's no one there, because He is in the highest place. There's nothing too difficult for our Father, the Creator of the heaven and earth. And in that place where He first introduces Himself as El Elyon, God Most High, God is called the possessor of the heavens and the earth. And in the same sentence, it says He's the one who has defeated all of His enemies on every side. So we go forward in that faith that He is the one who defeats all our enemies. Nu te îndoi, ci crede că dincolo de nori e un soare și mai dulce și mai strălucitor. Nu norul este veșnic, ci soarele e acel ce-l vinge și rămâne stăpân în urma ei. Nu norul este veșnic, ci soarele e acel ce-l vinge și rămâne stăpân în urma ei. Nu te uita la tine că ești atât de slab, nici la vrăjmașul care te-ar nimici de grav. Nu te uita la ziduri, la porțile de fier, la ura ce scrâșnește, ci uită-te la cer. Nu te uita la ziduri, la porțile de fier, la ura ce scrâșnește, ci uită-te la cer. Nu te îndoi, ci crede că dincolo de tot veghează Dumnezeul puternic Savaot, căci niciun fel nu-ți scade și nicio lipsă nu-i, că nu-i nicio încercare decât prin voia Lui, căci niciun fir nu-ți scade
cred. În fiecare clipă veghează Dumnezeu. Nu te îndoi, ci crede că în ceasul cel mai greu, în fiecare clipă veghează Dumnezeu. Amin, amin. Știu credință mută munții, vrem să-i mutăm. Venim cu umilință, pe tine te adorăm. Noi te așteptăm. Tu ești creatorul lumii, îmi știi inima, e salvatorul nostru, simțim iubirea ta. Noi te așteptăm, mâinile ridicăm spre cer, doar pe tine te adorăm, cântând Tu ești tot ce ai promis, credincios, măreț și bun. Ne dorim a ta prezență, tot ce vrem ești tu. Noi te așteptăm, mâinile ridicăm spre cer, doar pe tine te adorăm, cântând aleluia.
rugăm, Doamne, să ne onorezi cu prezența Ta și prin cuvânt. Doamne, am găsit în cuvântul Tău că trebuie să stăruim în învățătură, să fim oameni destoinici care să Te cunoaștem pe Tine, Doamne, tot mai mult, în vremuri ca și aceastea, Doamne. Dă-ne înțelepciune, Doamne, fiecăruia din acest loc, Doamne. Vrem să fim receptivi la cuvântul Tău. Lasă Tu prezența Ta în continuare. Amin. Vă salut pe toți în seara aceasta, în numele Domnului Iisus. Îmi pare bine să vă văd. Aș vrea să citesc câteva versete ca încurajare în seara aceasta. I want to read a few verses from Hebrews chapter 11, the chapter of faith. The Hall of Fame, the heroes, the giants of the faith. And it tells us in Hebrews chapter 11, now faith is confidence in what we hope for, and assurance about what we do not see. So faith, we're assured in what we do not see yet. This is what the ancients were commended for. By faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. What is seen, the universe, was made by the invisible, by God's words. God's words created the universe. By faith, Abel brought God a better offering than his brother Cain. By faith, he was commended as righteous when God spoke well of his offerings. And by faith, Abel still speaks to us today, even though he is dead. By faith, Enoch was taken from this life so that he not experience death. Enoch was taken to heaven without dying. He could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Enoch had faith. Enoch pleased God. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek after him. Without faith, it is not possible to please God. Fără credință este imposibil să fim plăcuți lui Dumnezeu. By faith, Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family. By his faith, he condemned the world and became heir of the righteousness that is in keeping with faith. By faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. Abraham had no clue where he was going. God just said, follow me and go. And Abraham believed God, and he went. By faith, he made his home in the promised land, like a stranger in a foreign country. He lived in tents, as did Isaac and Jacob, who were heirs with him of the same promise. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. And by faith, Sarah, who was past childbearing age, was enabled to conceive and bear children. She was considered faithful because she considered him faithful who made the promise. And so from this one man, and he was as good as dead, came descendants as numerous as the stars in the sky and countless as the sand of the seashore. All these people were still living by faith when they died. Amen. These are the heroes of the faith. They believed God when everything around them said the opposite. Noah, when he built the ark, they believed there was no rain on the earth. It's believed that rain had not started on earth. Yet Noah was told it will rain for 40 days and 40 nights and the world will be covered by water. But there's no rain. They believed that before the flood, the earth was watered by a mist, the vapors that covered the earth. That's what was watering the earth. So Noah had never seen rain, but yet he believed God, and he was righteous because he believed God.
Theologians think that it took Noah somewhere between 50 years and 100 years to build the ark. Nobody knows exactly how long, but that's how long they think it took, 50 to 100 years to build that giant ark made out of wood. His neighbors, his friends thought he was crazy. They made fun of him. A fost batjocorit și au bătut joc de el. Cine face o arcă uriașă, o barcă uriașă în mijlocul deșertului? Nu face sens. It's crazy. And everybody made fun of him until it started to rain, and then they believed. But Noah believed before the rain, and that's what it means. We stand on God's promises because God's word is true. No matter what we see with our eyes, we might be seeing the exact opposite. But if God says this is going to happen, we believe that's going to happen. If His words, His promises to us says this is what His word says, His word will not come back void. His word will not come back without having accomplished what it set out to do. God's word is powerful. The most powerful thing in the universe is God's promises and God's word. Through God's word, He created the universe and everything that we see. He told Abraham, you will have a son. Abraham was almost 100 years old, and Sarah was 90 years old. Nobody has kids at that age. It's crazy. It's impossible. They knew that, but it says they believed God. They might have chuckled a little bit, maybe inside, maybe laughed a bit, but they said they believed God. And you know what? A year later, they had a boy named Isaac. So when God says something, we believe it. Niciodată de la războiul civil de pe Abraham Lincoln, niciodată de atunci vremea n-a mai fost așa tulbure ca acum. Ați auzit? 25.000 sau 30.000 de armată ca să mențină cumva pacea în Washington, D.C. Cine va birui? Încreștarea e înspăimântătoare. Ce putem să vorbim care să fie ceva relevant, să fie aplicabil? Și Domnul mi-a dat subiectul să vorbesc despre casa din Betania. Cel mai pașnic loc pe vremea Domnului Isus. Un sătuc tare micuț, la 3 kilometri sud-est de Ierusalim. Era pe drumul de la Ierihon la Ierusalim. Oameni care cu asta se ocupau, cu ospitalitatea. Și în sătucul acela și-a găsit Domnul Iisus refugiul favorit, locul lui de intimitate. Când venea la Ierusalim, își aranja să locuiască în Betania. Mergea pe jos 3 kilometri ca să fie în liniște, în pace.
Am să spicuiesc din istoria Betaniei câteva elemente simbolice. Betania pot să fiu eu, sau Betania poate să fie biserica. Casa din Betania îmi spune mie să fie așa încât Domnul Iisus totdeauna să se simtă bine în tine. Totdeauna Domnul Iisus să fie acasă în tine. Și în al doilea rând, totdeauna biserica noastră să fie o casă din Betania. În Luca 10, 39, 42, e primul loc unde găsești istoria casei din Betania. Găsești apoi în Ioan 11, învierea lui Lazar. Lazar era parte din casa din Betania. În Ioan 12, când a venit Domnul Iisus ultima dată la Ierusalim, atunci prietenii lui i-au dat o masă extraordinară și vom vedea cum l-au tratat atunci. Istoria asta mai e repetată și în Matei 14, în Matei 26, dacă nu mă înșel. Matei 26 cu 6. Așa, dar haideți să vedem câteva elemente simbolice, semnificative. Întâi în Luca 10, 39. Domnul Iisus poposește ca de obicei în casa din Betania. Și Marta nu-și vede de cap să-i poată servi pe musafiri. Maria nici nu-i pasă de bucătărie. Se așează la picioarele Domnului Iisus și l-ascultă. Primul element foarte important. Toți marii dascăli din vremea aceea care își luau ucenici, își luau numai ucenici bărbați. Ucenici femei, singurul învățător care și-a luat ucenici femei a fost Domnul Iisus. Și una din ucenicele lui a fost Maria. Domnul Iisus spune Martei, Maria și-a ales partea cea bună. Astăzi tare multe trebuie făcute, dar ea a înțeles numai una importantă. Să stau la picioarele Domnului Iisus.
E învățătorul divin aici. E învățătorul coborât din cer. Și eu să mă ocup de bucătărie? Bun, dar ce pui pe masă la... Nu mă interesează. Eu vreau să-L ascult pe Cel venit din cer. Iubitul meu, în fiecare zi, Domnul Iisus trece prin casa ta. În fiecare zi. Dar tu n-ai timp. Astăzi nu se poate. Și Domnul Iisus dă din cap. Ai mai misuit, ai mai ratat o ocazie. Trebuia să faci ca Maria. Indiferent ce se întâmplă, eu îmi fac timp pentru Domnul Iisus. Și îmi fac timp pentru El cât mai mult. Pentru că asta e prima prioritate în lumea asta. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru că la vârsta de 17 ani El m-a învățat prioritatea numărul 1 e să-mi fac timp pentru Domnul Iisus. Maria strălucește în toate întâmplările legate de Domnul Iisus. De ce? Maria și-a ales partea cea bună. Poate zice Domnul Iisus și despre tine: Ion, Maria, Vasile și-a ales partea cea bună și nu îi se va lua. Caută intimitatea cu Domnul Iisus. Mie îmi place cum o pune El în Matei 6. Du-te în cămăruța ta. Sucește cheia în ușă pe dinăuntru. Să fii numai singur cu El. Și să ai în fiecare zi timpul acesta cu El. Vreau să sar de aici la istoria învierii lui Lazar, Ioan 11. Tot Maria e pe primul plan. Doamne, Lazar, pe care l-ai iubit Tu, dacă erai aici, nu murea. Maria, liniștește-te. Lazar va învia. Cred la învierea din morți. Nu, astăzi.
Eu sunt învierea și viața. Eu aduc viața cu mine. Și cine crede în mine, Marie, nu va muri niciodată. Domnul Iisus intenționat a întârziat. Pentru că El vroia să ne dea o lecție pentru toată lumea, pentru totdeauna. Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine nu va muri niciodată. Acum, Domnul Iisus e Dumnezeu întrupat, dar Domnul Iisus e și om. Și locul unde îl vedem pe Domnul Iisus, în modul cel mai intim, e la mormântul lui Lazar. Cel mai scurt verset din Biblie. Iisus plângea. Iisus plângea. De ce? Dar El știa că îl vindecă. Inima Domnului Iisus, aici o vedem. Doamne Iisuse, minunată inimă ai. Când Tu știi ce vei face, totuși, când o vezi pe Maria plângând, plângi cu ea. Plângi cu ea. Cineva a exclamat, iată cât de mult îl iubea Domnul Iisus. Aici vedem, ca nicăieri în altă parte, inima Domnului Iisus. Voi trece peste restul întâmplării cu învierea Lui, deși poate aș adăuga un lucru. Lazare, vino afară. Și Lazar îl ascultă, dar Lazar e cu picioarele înfășurate în bandaje. Și Domnul Iisus le spune la oameni, dezlegați-l. E locul unde vedem cum colaborează Domnul Iisus cu noi. Eu îi aduc învierea și viața. Voi dezlegați legăturile morții. Lucrăm împreună să-l aducem pe Lazar din nou la viață, eu și voi. În ultima vreme, învățătura despre împărăția lui Dumnezeu a reînviat.
Și foarte interesant, în momentul în care oamenii au început să creadă din nou în împărăția lui Dumnezeu, în învățătura Domnului Isus, Domnul Isus le dă puterea să facă minuni, inclusiv vindecări. Acolo unde vine Domnul Isus cu împărăția Lui, acolo vine autoritatea de a face vindecări, nu intru mai mult aici pentru că mă doare. Am văzut și eu puterea aceasta. Și aș dori să o mai văd. Dar aici sunt niște mistere pe care vă rog, meditați la ele. Domnul Iisus dă și astăzi autoritate și putere. Sunt cele două cuvinte folosite în Luca. Domnul Iisus i-a luat pe ucenici, le-a dat autoritate, exousia, și dinamis, putere. Vindecați bolnavii, înviați morții. Și în ultima vreme, aici și acolo auzim, înviază morții. Păi cum? Oamenii au început să creadă din nou în împărăția lui Dumnezeu vestită de Domnul Isus. Acolo unde vine Domnul Isus cu împărăția Lui, acolo vine și puterea de a face minuni, vindecări și învieri din morți. E incredibil. Puțin credinciosule, de ce te-ai îndoit? Iubiții mei, asta nu-i predică. Asta-i inima deschisă înaintea Domnului Isus. Ca în casa din Betania. Dar să trecem mai departe la locul cel mai intim. Îl găsiți în Ioan, capitolul 12. Ultima săptămână a Domnului Iisus pe pământ. A sosit sâmbăta. Și imediat prietenii lui i-au dat o masă. Întâi de toate vreau să adaug aici ceva. În Matei ni se spune că lucrurile se întâmplă în casa lui Simon leprosul. Ei, și casa lui Lazar. Simon leprosul se pare că a fost frate cu Lazar și a fost lepros. Și leproșii erau izolați. Ei nu veneau în societate. Dar se vede că
Simon acesta era înapoi acasă. Domnul Iisus l-a vindecat și i-a spus, du-te și arată-te la preot să-ți dea certificat că nu mai ești lepros. Poți să vii înapoi între oameni. În casa aceea era Lazar care a înviat din morți și Simon, care poate că minunea era și mai mare. Simon leprosul, care nu mai era lepros. Simon, care a revenit între oameni. Încă o dată, dragii mei, în ultima vreme, oamenii au redescoperit împărăția lui Dumnezeu. Au ajuns să creadă tot ce ne-a învățat Domnul Iisus. Rezultatul? Lazar a înviat din morți, Simon leprosul s-a întors acasă și Maria. Acum strălucește Maria. La masa aceasta de sâmbătă seara, după ce Domnul Iisus a sosit din copilărie, din călătorie, Maria vine cu vasul de nard, parfumul acela extraordinar, îi rupe sigilul și toarnă pe capul Domnului Iisus până curge pe picioare. Și Maria își desface părul, se apleacă în genunchi și șterge picioarele Domnului Iisus de parfumul acela. Și casa era plină de parfum. Era acolo unul, să nu vă spun cum îl cheamă. Ce risipă! Parfumul acesta se putea vinde cu 300 de dinari. În valuta de astăzi ar fi cam 50.000 de dolari. Era valoarea cea mai mare pe care o poseda Maria. I-au lăsat-o părinții. Maria, la mare nevoie, ai comoara aceasta. Ce risipă! De ce nu l-a vândut și să-l dea la săraci? Și Domnul Iisus spune ceva tare interesant. Lăsați-o în pace. Ea mi-a uns trupul pentru înmormântare. Înmormântarea urmea să fie vinerea următoare. Nimeni nu știa, numai el. Pentru că joia urma să fie cina Domnului, apoi arestarea, răstignirea și seara
și pus în mormânt. Dar a fost uns pentru înmormântare cu cel mai minunat parfum care există. Lăsați-o. Ea a făcut un lucru frumos pentru mine. Când ziaristul acela englez s-a dus să-i facă interviul la Maica Tereza în Calcuta. Maica Tereza lua fete de pe stradă la 12 ani, când de obicei fetele de pe stradă în Calcuta intrau în prostituție. Ea a făcut atelier mare să ia cât mai multe fete să le învețe meserie, să nu se mai prostitueze. Și făcea școală pentru băieți la fel. Și mai multe. Erau acolo în Calcuta oameni care mureau, se nășteau în stradă, creșteau toată viața în stradă și mureau în stradă. Și Tereza a spus măcar moartea să nu fie ca un câine pe stradă. Și a cumpărat un hangar mare și acolo ducea pe muribunzi. Să nu mai moară în stradă, să moară pe o rogojină acolo. Malcolm Muggeridge, ziaristul englez, spune-mi, te rog, de unde ți-a venit ideea să faci lucrurile astea? Domnule, am citit în Ioan 12 că Domnul Iisus a zis despre Maria, ea a făcut un lucru frumos pentru mine. Și m-am tot gândit ce aș putea face eu frumos pentru Domnul Iisus. Asta mi-a venit în gând. Să salvez cât mai multe fete din prostituție, băieți din prostituție și bătrâni să moară, măcar moartea să o aibă mai frumoasă puțin. Malcolm Muggeridge a scris, a făcut un film și apoi a scris o carte cu titlul Un lucru frumos pentru Iisus. Un lucru frumos pentru Iisus. Iubiții mei, oare noi nu putem face ceva frumos pentru Iisus? Fiecare dintre noi poate face așa ceva. Eu nu știu ce poți face tu. Eu știu care sunt lucrurile care mi-a spus el de când eram student. Iată ce poți face tu pentru mine. Și când mi-am terminat școala în Anglia,
du-te înapoi la frații tăi. Cum, mă, s-a zis cineva? Te duci înapoi la pușcărie? Nu. Eu mă duc să-L ascult pe Domnul Iisus. Ce va fi acolo? Nu știu. Aia numai El o știe. Dar eu îl ascult pe Domnul Iisus să fac ceva frumos pentru El. Iubitul meu, și la vârsta asta, și în situația de aici, întreabă-te, ce pot face eu frumos pentru Iisus? V-am spus că casa din Betania pot să fiu eu sau biserica mea. Eu cred că și faptul că trimitem bani în Ucraina, la cantinele de la Chilia sau la turcii din Megidia. Astea sunt lucruri frumoase pentru Iisus. Da, El scrie acolo în răbojul Lui. Iată unul care e ca Maria. Ca Maria din Betania. Face ceva frumos pentru mine. Mai e ceva legat de casa din Betania. Luca ne spune, Domnul Iisus i-a luat pe ai săi, după înviere, i-a dus afară până aproape lângă Betania. Și de acolo a părăsit drumul și a urcat vârful Muntele Măslinilor. Așa zice Luca, i-a dus către Betania până la locul ăla și acolo s-a înălțat la cer în fața lor. Haideți să mergem până la capăt cu simbolistica. Știți că și eu am fost acolo? Pentru că Domnul Iisus s-a făcut una cu mine și când a murit El pe calvar, am murit împreună cu El. Și am înviat împreună cu El. Și Tata ne-a înălțat la cer împreună cu El. Stai să te gândești. Ai fost acolo. Când se va arăta El, spune în Coloseni 3, El care e viața noastră, ne vom arăta și noi cu El în slavă. Pentru că El ne va aduce cu El. Cât de mult
te lași pătruns de minunea aceasta. Pentru mine lucrurile acestea sunt cele mai intime și în același timp reale. Nu știu cum a fost, dar Domnul Iisus s-a făcut una cu noi. Ne-a luat în sine. Am fost răstignit împreună cu Hristos. Și am murit împreună cu El. Și am fost îngropat împreună cu El. Și am înviat împreună cu El. Și apoi, când El s-a înălțat la cer, m-am înălțat și eu cu El în slavă. Realmente. Asta s-a întâmplat. Lasă-te pătruns de asta. Puțini o cred așa, literalmente, dar El e viața mea. Și când se va arăta El viața mea, mă voi arăta și eu cu El în slavă. Acestea sunt cele mai profunde adevăruri ale lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu s-a coborât aici nu numai să-mi aducă cuvântul lui Dumnezeu despre împărăția lui Dumnezeu, dar accentuez, cuvântul Domnului Iisus e cuvântul despre împărăția lui Dumnezeu. Și El mi-a adus vestea aceasta. Coloseni 1:13. El ne-a strămutat, ne-a transferat din împărăția întunericului în împărăția Fiului dragostei sale. Când a fost asta? Nu știu. Încercăm să punem degetul, s-a întâmplat atunci sau acolo, dar eram în împărăția întunericului, îi aparțineam celui rău și Tata a întins mâna, m-a scos și m-a plasat în împărăția Domnului Iisus. Și dintr-o dată sunt una cu El, El trăiește în mine, eu trăiesc în El, și atunci, Galateni 2:20, am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum, o trăiesc cu credința Fiului lui Dumnezeu. Aici am avut o ceartă mare cu un expert în limba greacă din România,
că eu am spus, trebuie tradus literal. Nu-i credința în Fiul lui Dumnezeu. Îi credința Fiului lui Dumnezeu. Sunt așa de una cu El, încât El crede prin mine. Da, El e viața mea, El își trăiește viața prin mine și eu trăiesc prin credința Lui. El crede prin mine. Așadar, dragii mei, toate astea le-am văzut în casa din Betania. Toate astea au devenit realități pentru mine acolo. Și, dragii mei, e frământare la Washington, armate acolo. Nu știm cum va fi, cine va birui. Dar eu sunt în casa din Betania. Sunt în casa din Betania, unde totul-i pace, totul-i intimitate cu Domnul Iisus. Care trebuie să fie lecția din predica aceasta? Dragii mei, lucrurile acestea sunt cele mai profunde din toată Scriptura. Și cei mai mulți trec peste ele ca figuri de stil. Nu face asta. Uită-te în ochii Domnului Iisus și spune, Doamne Iisuse, eu te cred. Toate le-ai făcut pentru mine și cu mine și în mine. Doamne Iisuse, acum viu din nou la Maria. Maria te-a iubit. A luat vasul acela de nard curat, comoara ei, $50.000 pentru o femeie săracă, $50.000. Și l-a spart pentru că te-a iubit. Și tot ce a avut mai bun a turnat acolo. Fă și tu ceva în intimitatea ta, du-te și stai în cămăruța ta și spune-i, Doamne Iisuse, eu n-am vas de nard curat, dar ce am? Mă am pe mine. Vino, Doamne Iisuse, umple-mă. Umple-mă și nu mai pleca din mine niciodată.
Doamne Iisuse, Te iubesc cu toată ființa mea. Maria încă nu știa partea asta, că 6 zile mai târziu, după ce vei trece prin teribilele torturi și prin teribila răstignire, vei fi așezat în mormânt. Și Domnul Iisus zice, mi-a uns trupul pentru înmormântare. Asta a făcut ea fără să știe ce face. Dar una a știut. Domnul Iisus era iubirea ei. Fă și tu lucrul ăsta. Îndrăgostește-te de El. Când am început cursurile de viață spirituală, unul din lucrurile cu care am început a fost acesta. Vreau să vi-L prezint pe Domnul Iisus în așa fel încât să vă îndrăgostiți de El. Și un bărbat din Germania mi-a spus, frate Țon, o săptămână întreagă la cursul ăsta v-ați străduit cumva să-L văd pe Domnul Iisus și să mă îndrăgostesc de El. Și frate Țon, ați reușit. Mulțumesc! De o viață întreagă, asta e culmea la ceea ce sunt eu ca predicator. Să-i fac pe oameni să-L vadă pe Dumnezeu așa încât să se îndrăgostească de El, de Tata, să se îndrăgostească de Domnul Iisus și să se îndrăgostească de Duhul Sfânt. Pentru că de toți trei trebuie să ne îndrăgostim. Și pe toți trei să-i aducem mereu în noi. Casa din Betania. Fie ca în noi toți să se întâmple minunile acestea. Hai să plecăm capetele. Doamne, eu sunt casa din Betania. Și tot ce am mai bun e al Tău. Tot ce sunt eu e al Tău. Și tot ce sunt frații mei aici e al Tău. Învață-ne să fim casă din Betania. Și învață-ne ca intimitățile acestea să fie realități în noi. Amin. Slăvit să fie Domnul pentru așa cuvânt minunat. Am vrea să mai cântăm o cântare care e tot așa pe stil evreiesc. N-am mai cântat-o până acum, dar haideți să o învățăm.
Jehova Elohim, eternul creator, Jehova Adonai, Domnul puternic, El e Jehova Shur, stânca veacurilor, El e Jehova tot puternic Domn. El marele eu sunt, tatăl lui Abraham, Jehova Shalom, Domnul e pacea mea, Jehova Rohi, Domnul păstorul meu, El e Jehova, singurul Dumnezeu. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Jehova Ire, poartă-ne grijă, Jehova Rafa, Domnul mă vindecă, Jehova Nisi, Domnul e steagul meu, Jehova Shama, aici e Dumnezeu. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Jehova Tzidkenu, dreptul judecător, Jehova Sabaoth, Domnul oștirilor, Jehova Hoshenu, al nostru creator, El e Jehova, al nostru salvator. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia, cânt aleluia. El e Jehova, Domnul puternic, El e Jehova, Domnul cel mai iubit. Amin, amin. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Fiți binecuvântați, aveți o săptămână binecuvântată și pășiți în cuvântul Lui.